Eu sunt religia Hălean Cristian și astăzi mă apuc de YouTube. Și abonați. Eu o să fac fotbal cu prietenii, CSGO, Minecraft și FIFA 2012. O să fac în fiecare zi, nu chiar în fiecare zi, dar totuși, oricum, nu o dată pe săptămână, nu de 2 ori pe săptămână, cam de, să zicem, 4 ori pe săptămână. Chiar așa, o să jucăm, nu ca alții fac în fiecare zi sau deloc. Să fac în 2 zile, de 2 săptămâni, nu știu cum fac ei așa. Uitați calculatorul meu acolo, nu este aprins. Să jucăm CSGO, Minecraft, FIFA, fotbal, cum v-am spus mai de la adinoarea, da? Ce frumos Arsene Boca este o zi. Trage alte cabluri, bloc, dacă se vede, da? Sper să mă văd bine. Deci așa. Sper să mă văd acum, sper să mă văd bine. Uitați, acum, așa. Uitați, eu sunt religia Hălean Cristian de la început. Cristi. Că să mă numesc Cristi, dar eu îmi cheamă religia Hălean Cristian. Și până la data viitoare, uitați acolo indicații. Cății, afară plouă. Astăzi vreau să joc fotbal. Nu pot. Din păcate. Și pa, pa.